cerul cel înțelegător, mergând în dumnezeiesc un locaș, a se hrăni cu cinste pe singura fecioară, fără de prihană, către care, mirându-se, Zaharia a strigat: ușa Domnului, ușile templului deschiți-e, bucurându-te de înfluiește într-însul, că am cunoscut și am crezut că iată mântuirea lui Israel va veni lămurit și se va naște din tine Dumnezeu.